Asigurați cel mai înalt standard de igienă în grupul dumneavoastră sanitar cu ajutorul familiei Xibu Hybrid. Dispenserele Xibu Hybrid vă oferă dumneavoastră în calitate de client cu 30% mai multă satisfacție de utilizator la o utilizare de personal cu 25% mai redusă. Aveți o durată mare de funcționare și alegeți un concept energetic flexibil. La noul Xibu Air Fresh Hybrid, designul își dă mâna cu funcționalitatea. La utilizare, dispenserul hibrid impresionează înainte de toate prin rezervele sale fără gaz propulsor, fiabilitatea sa și designul său atractiv. Dispenserul se poate deschide la partea inferioară folosind cheia de sistem. Astfel, completarea dumneavoastră este protejată împotriva furtului. Capacul robust al dispenserului se deschide automat atât de mult încât se permite schimbarea cu ușurință a cartușului cu parfum cu o singură mână. Pentru schimbarea sursei de alimentare cu energie electrică, capacul poate fi blocat în poziția superioară. Astfel puteți să schimbați ușor sursa de energie. Este disponibilă o selecție de 8 parfumuri de înaltă calitate în sticla de pulverizare cu pompiță fără gaz propulsor. Cantitatea de parfum dintr-un cartuș cu parfum poate ajunge pentru aproximativ 2750 de porții. În privința alimentării cu energie electrică, alegerea vă aparține. Este disponibil un concept energetic inovator cu 3 opțiuni de alimentare cu energie electrică. Puteți alege între Energy Box M, racord curent electric sau un acumulator reîncărcabil. Introducerea sursei este simplă și sigură. Este exclusă o operare incorectă la introducerea, respectiv schimbarea sursei de alimentare cu energie electrică. Dispenserul are astfel întotdeauna randament maxim. Sunt utilizate și la dispenserele hibride de lichide. Completarea se introduce astfel încât orificiul capacului de pulverizare să fie îndreptat în față. După închiderea capacului, sunt eliberate automat 6 parfumări, prin aceasta se umple tubul de urcare. Dispenserul clipește apoi verde. Xibu Air Fresh Hybrid este gata pentru utilizare. Impresionante sunt și posibilitățile de reglare ale dispenserului, care pot fi setate cu ușurință prin intermediul aplicației Xibu. Aceasta este disponibilă gratuit pentru descărcare în App Store sau Play Store. Puteți opri clipirea LED-urilor. Dispenserul clipește numai în caz de necesar de reumplere. LED-urile pot clipi în diverse culori. Xibu Air Fresh Hybrid detectează persoanele din cameră prin intermediul senzorului de mișcare încorporat și, în caz că parfumarea la mișcare este activată, pulverizează cu o mică întârziere. Înaintea parfumării, dispenserul clipește verde la intervale scurte de timp. O lumină verde înseamnă că dispenserul este gata de funcționare. O clipire verde-roșu semnalizează că Xibu Air Fresh Hybrid se află în modul de funcționare cu rezerva sau că sursa de alimentare electrică este aproape descărcată. O clipire roșie înseamnă că este gol cartușul de parfum. O lumină intermitentă albastră indică faptul că dispenserul este conectat la aplicație prin Bluetooth. În aplicația Xibu poate fi setată intensitatea parfumului la intervale de timp fixe. Se poate activa în plus și senzorul de mișcare. În caz că există multă mișcare, parfumarea este intensificată. Este de asemenea posibil să activați numai senzorul de mișcare. În acest caz, nu există nicio parfumare de bază a camerei ca atare. Dispenserul reacționează numai în caz de mișcări în cameră. Puteți să adaptați setările făcute la programul dumneavoastră de funcționare. Dacă, de exemplu, aveți deschis de la ora 6 până la ora 18 și dispenserul de parfum este activ numai în această perioadă de timp. În acest fel, asigurați un climat ambiental plăcut și aveți costurile sub control. Setările efectuate de către dumneavoastră pot fi salvate cu ușurință ca profiluri de operare și pot fi sincronizate astfel la toate dispenserele din casă. Aplicația Xibu vă oferă o imagine de ansamblu completă asupra dispenserelor dumneavoastră. Aveți rapid la îndemână toate datele relevante. Acest lucru vă permite un control mai bun al nivelului de încărcare, a stării alimentării cu energie electrică și a stării de service.
Primul simbol indică nivelul de încărcare. Verde înseamnă că dispenserul este umplut suficient. Xibu Air Fresh Hybrid numără și el numărul de parfumări și anunță după 2500 de parfumări. Dispenserul se găsește acum în modul de funcționare cu rezervă. Acest lucru se semnalizează în aplicație printr-un simbol galben. În plus, dispenserul clipește verde-roșu. În modul de funcționare cu rezervă, cât durează cele 250 de parfumări rămase, personalul de service are timp să introducă un cartuș nou cu parfum. Al doilea simbol de stare din aplicația Xibu semnalizează starea alimentării cu energie electrică. Dacă simbolul se schimbă în galben, Energy Box M este aproape descărcată și trebuie să fie schimbată, sau acumulatorul Recharge Power Hybrid este aproape descărcat și trebuie să fie încărcat. Dacă dispenserul este conectat la rețeaua electrică prin intermediul Power Pack Adapter Hybrid, acest lucru se indică în aplicație printr-un simbol verde. În cazul utilizării unei surse Energy Box M sau a unui acumulator pentru înlocuire, deschideți pur și simplu capacul, scoateți tipul de sursă de energie utilizat și introduceți sursa nouă Energy Box M, respectiv acumulatorul încărcat. Și dispenserul este deja din nou gata de utilizare. Al treilea simbol indică dacă există o conexiune corespunzătoare la dispenser prin Bluetooth. Dacă acesta este pe fundal albastru, atunci dispenserul se găsește în raza de acțiune și vă puteți conecta la dispenser. Dacă acesta este pe fundal gri, atunci conexiunea este deja ocupată. Un simbol gol semnalizează că dispenserul nu se găsește în raza de acțiune. În continuare, prin intermediul aplicației, se dispune rapid de date privind un eventual necesar de service pentru dispenser și de date și stări de fapt privind consumul. Dispenserele hibride Hagleitner emit unde radio permanent. Date precum nivel de încărcare, starea alimentării cu energie electrică sau necesar de service pot fi obținute la cerere, fie prin intermediul smartphone-ului, fie chiar în timp real prin intermediul HSM Gateway. Aceste informații pot fi afișate atât în aplicația Xibu, cât și în portalul dumneavoastră de igienă. Apropo, folosind Xibu Designer, puteți personaliza oricând grupul dumneavoastră sanitar cu peste 1000 de designeri.